De fiecare dată când începem șlefuirea, când facem aripi, când îndreptăm aripile, după ce le-am îndreptat și suntem siguri 100% că s-au îndreptat perfect, că am îndreptat această suprafață perfect, întotdeauna vom începe să șlefuim această buză, da? Acest cant la drept, da? După care vom veni și vom șlefui aici. Da? Bun. Haideți să dăm drumul la treabă. Exact cum v-am mai spus și în alte videoclipuri, nu apăsați. Da? Niciodată nu apăsăm. Lăsăm la greutatea mâinii. Nu mergem foarte mult cu șmierghelul în jos sau în laterală, da, ca să zgâriem mai încolo, fiindcă aici, în această zonă, va trebui să facem pierderea. Ok? După ce am șlefuit această suprafață, vom curăța acest cant, da? Pentru a veni cu șublerul să luăm măsura pentru a face această dungă perfectă. Da? Noi nu ne jucăm. Noi facem lucrările perfecte. Bun. Mare grijă dacă nu sunteți siguri că aveți control asupra tamponului de șlefuit, este foarte bine să izolați farurile. Dacă aveți posibilitatea, puteți să le și dați jos. Exact cum am mai spus și alte ori, întotdeauna când șlefuiți aceste arcade,
Da? Nu apăsăm. De fiecare dată, de obicei, când șlefuim, nu apăsăm foarte tare, da? Doar la greutatea mâinii trecem. Pentru că pe noi ne interesează ca suprafețele să iasă perfect. De obicei, când fac aceste dungi, eu personal le fac cu șublerul, numai că acum, în acest moment, nu am mai găsit șubler, nu știu unde este. Nici nu am timp să-l caut. Oricum, veți vedea și în celelalte videoclipuri că de obicei eu folosesc șublerul când fac astfel de lucrări. What's up? Întotdeauna trebuie să aveți în vedere aici unde aveți aceste canturi, să nu lăsați absolut nimic în ele, da? Fiindcă vor crăpa și automat cu ele se va lua și vopseaua, da? Totdeauna să faceți aceste canturi frumos, după care le luăm frumos aici, le rotunjim, da? Să arate exact ca și cum piesa nu a fost reparată. Ok? Ok, acum o să revenim cu, aici am avut 120, vom reveni cu 240 cu mașina de șlefuit și interfața, da? După care fueler.
Sebi aici. În caz că ai stat până în acest moment la acest videoclip, îți mulțumesc foarte mult. Iar în caz că nu mi-ai dat like la acest videoclip și ți-a fost de folos, ce mai aștepți? Lasă-mi un like. Iar în caz că nu te-ai abonat până în acest moment la canalul meu de YouTube, vei găsi exact pe fața mea aici un omuleț pe care poți dai subscribe, iar dacă nu, poți să găsești aici un buton de subscribe pe care poți să dai subscribe, iar voi lăsa YouTube-ul să-ți aleagă pentru tine special 2 videoclipuri care le vei găsi exact în această zonă. Cam asta este, oameni buni, eu vă salut și ne vedem în următorul videoclip. Numai bine!